veghează, poporule, căci va veni Răscumpărătorul și va da fiecăruia după faptele sale. Nădăjduiește și cheamă-L, poporule, pe Doamne, înalt sufletul meu, Dumnezeul meu, mă încred în Tine, să nu fiu dat de rușine, ca să nu se bucure vrăjmașii de răul meu. Toți cei care se încred în Domnul nu vor rămâne de rușine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, lui Dumnezeu care este, care era și care va fi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pacea să fie cu voi. Și cu către Tine, Doamne, îmi înalt sufletul. Dumnezeul meu, mă încred în Tine. Să nu fiu făcut de rușine, ca să nu râdă de mine dușmanii mei, căci toți cei care se încred în Tine nu vor fi făcuți de rușine. Vino, Doamne Iisuse, vino! Lăudat să fie Iisus Hristos! Cele voastre, dragi părinți, concelebranți, dragi persoane consacrate, dragi iubiți credincioși, așa că din ciocșuniți cu noi pe undele internetului. Astăzi este Duminica întâia a Adventului. Un timp sfânt, un timp de așteptare, de speranță și de bucurie. Un timp în care suntem chemați să ne îndreptăm mereu spre El și să întâlnim prin El toată iubirea lui Dumnezeu. Dar mai ales un timp în care ne vom simți încurajați, întăriți de către Preacurata Fecioară Maria, Mama lui Iisus și Mama noastră. Am încheiat anul milostivirii cu solemnitate. Am spus, milostivirea continuă. Vrem ca prin Preacurata Fecioară Maria să înțelegem anul acesta mai mult ce însemnează iubirea lui Dumnezeu și cum trebuie să ne apropiem de El. În anul acesta, atenția noastră va fi așadar spre Mama noastră cerească, dat fiind faptul că este patroana noastră, ocrotitoarea noastră. Așezăm toată dioceza noastră în
întregul nostru popor sub ocrotirea Maicii Domnului în acest an, an care, sigur, ne va aduce multe momente de sărbătoare, într-un chip deosebit acel centenar de la aparițiile Maicii Domnului la Fatima. Vom avea așadar bucuria de a o întâlni pe ea și cu ea de a-L întâlni pe Iisus. Ea să fie bucuria noastră. La sfârșitul Sfintei Liturghii, după ce vom asculta lecturile sfinte, predica, vom face consfințirea către inima ei, iubitoare, pentru tot anul acesta nou, anul pastoral care începe cu Duminica întâi din Advent. Ne dispunem acum pentru a celebra jertfa Sfintei Liturghii și a cere ajutorul Maicii Domnului, cerând iertare de la Dumnezeu pentru toate păcatele noastre. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernic și vouă, frați, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine. La Domnul Dumnezeul nostru, să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Să ne rugăm. Dumnezeule Atotputernic, te rugăm, întărește voința credincioșilor tăi, pentru ca ieșind cu fapte de dreptate în întâmpinarea lui Hristos care vine, să ne învrednicim a sta de-a dreapta a Lui în împărăția cerurilor, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul tău, care fiind Dumnezeu împreună cu tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din cartea profetului Isaia. Ceea ce a văzut Isaia, fiul lui Amoț, cu privire la Iuda și la Ierusalim. În zilele de pe urmă, muntele casei Domnului va fi stabilit pe vârful munților și va fi mai înalt decât colinele și se vor îndrepta spre el toate neamurile.
Popoare multe vor veni și vor zice: veniți să urcăm la muntele Domnului, la casa Dumnezeului Iacob. El ne va învăța căile sale și noi vom umbla pe cărările lui. Căci din Sion va ieși legea și din Ierusalim cuvântul Domnului. Va judeca între neamuri și va decide între multe popoare. Vor schimba săbile lor în fiare de plug și sulițele lor în seceri. Niciun neam nu va mai ridica sabia împotriva altui neam și nu vor mai învăța războiul. Casa lui Iacob, veniți să umblăm în lumina Domnului. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Vom merge cu bucurie în casa Domnului. Vom merge cu bucurie în casa Domnului. M-am bucurat că mi s-a spus să mergem în casa Domnului. Iată, picioarele noastre au ajuns la porțile tale, Ierusalime. Vom merge cu bucurie în casa Domnului. Acolo urcă triburile Domnului, după mărturia lui Israel, ca să laude numele Domnului. Căci acolo sunt scaunele de judecată, tronurile casei lui David. Merge cu bucurie în casa Domnului. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului, să aibă liniște cei care te iubesc. Pacea să locuiască între zidurile tale și liniștea în palatele tale. Merge cu bucurie în casa Domnului. De dragul fraților și prietenilor mei, eu spun pace ție. De dragul casei Domnului Dumnezeului nostru, mă rog pentru bunăstarea ta. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Romani. Fraților, faceți aceasta cunoscând timpul în care trăim, căci este deja ceasul să vă treziți din somn. Într-adevăr, acum mântuirea noastră este mai aproape decât atunci când am început să credem. Noaptea este pe sfârșit, ziua este aproape. Așadar să ne dezbrăcăm de faptele întunericului și să îmbrăcăm armele luminii. Să ne purtăm cuvincios, ca în timpul zilei, nu în chefuri și beții, nu în necurății și desfrâuri, nu în certuri și gelozii, ci îmbrăcați în Domnul Iisus Hristos. Cuvântul Domnului.
Arată-ne, Doamne, îndurarea Ta și dă-ne mântuirea Ta. Domnule să fie cu voi. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În acel timp, Iisus le-a răspuns discipolilor Săi: cum a fost în zilele lui Noe, tot așa va fi venirea Fiului Omului. Căci, cum era în acele zile dinaintea potopului, când oamenii mâncau și beau, se însurau și se măritau, până în ziua în care Noe a intrat în arcă și nu și-au dat seama până când a venit potopul și i-a luat pe toți, tot așa va fi și venirea Fiului Omului. Atunci vor fi doi pe câmp. Unul va fi luat, iar celălalt va fi lăsat. Două vor măcina la moară. Una va fi luată, iar cealaltă lăsată. Vegheați așadar, căci nu știți în ce zi vine stăpânul vostru. Dar aceasta să o știți: dacă ar ști stăpânul casei la care strajă vine hoțul, ar veghea și nu ar lăsa să îi se spargă casa. De aceea, fiți și voi gata, pentru că Fiul Omului vine în ceasul la care nu vă gândiți. Cuvântul Domnului. Lăudați să fie Iisus Hristos! Excelența voastră, cucernici părinți, stimați credincioși! Se spune că John Kennedy, singurul președinte catolic din istoria Statelor Unite, îi plăcea foarte mult o anumită povestire istorioară. În timpul campaniei prezidențiale din anul 1960, o folosea adesea pentru a-și încheia discursurile. Și spune el: este povestea colonelului Davenport, membru al Camerei Reprezentanților din Connecticut, în 1789. Într-o zi, în cadrul unei sesiuni a Camerei, cerul din Hartford, capitala statului, a devenit deodată întunecat totalmente și plin de nori. Unii dintre reprezentanți au privit pe fereastră și au crezut că este un semn care arată sfârșitul lumii. S-a iscat o zarvă între toți reprezentanții de acolo, care cereau suspendarea imediată a ședinței. Dar Davenport s-a ridicat și a spus: domnilor, ziua judecății se poate să fi venit sau nu. Dacă nu, dacă n-a venit sfârșitul, nu-i cazul să suspendăm ședința. Dacă da, eu aleg să fiu găsit
la datorie, făcându-mi datoria. Și sesiunea a continuat. Da, am început cu acest lucru pentru că, într-adevăr, am început un timp nou, un timp aparte. Cei care ați fost duminica trecută la biserică, bănuiesc că intrând astăzi, ați văzut multe lucruri schimbate. Au dispărut florile, a dispărut gloria la liturghie, hainele noastre au căpătat o altă culoare. E semn că am intrat în ceva nou, într-un timp nou. Și tocmai de aceea cred că și trăirile noastre ar trebui să fie înnoite, altfel, puțin schimbate. Și în privința aceasta, sau în acest sens, ne ajută tocmai aceste frumoase lecturi pe care le-am auzit, chiar dacă Evanghelia s-ar fi putut să ne sperie o leacă. Dar nu-i chiar așa. O să vedem că are un alt caracter. Profetul Isaia, care ne va fi un permanent însoțitor de astăzi și până în ziua de Crăciun, aș spune, profetul care parcă ne vorbește așa cu degetul și ca și cum ar fi trăit după Iisus Hristos, vorbește frumos astăzi despre această îndreptare a tuturor popoarelor către muntele cel sfânt. De fapt, el vorbește despre un drum. Și sunt frumoase două imagini ale sale din prima lectură de azi. Multe popoare, ne imaginăm așa, un șir imens, o procesiune mare de popoare care aleargă spre Domnul. Și de fapt, dacă ne gândim bine, de la începutul lumii, fie din poporul evreu, fie din lumea creștină, ne imaginăm foarte multe popoare, mulți oameni, mulți sfinți, mulți credincioși care se îndreaptă propriu-zis spre Dumnezeu. Și m-aș bucura ca în acest șir imens să fim încadrați și noi cei de azi, de aici, din biserică, să fim cei care suntem în drum, pe cale, spre muntele sfânt. Și ce fac aceștia? E foarte frumoasă imaginea cu transformarea obiectelor de război în obiecte de pace. Și ați văzut și dumneavoastră, cei care își vor transforma săbiile în pluguri și sulițele în seceri, excepțional, adică un timp de pace. Și de fapt, cine se îndreaptă spre Dumnezeu, merge spre pacea adevărată. Tocmai de aceea imaginea lui Isaia, care de fapt sunt prezentate în cadrul unei sărbători, aceea a corturilor, ne imaginează pe toți, ne include pe toți în acest urcuș al nostru către Dumnezeu. Pe de altă parte, Evanghelia, spuneam că s-ar putea să ne lase un gust așa trist. Poate e puțin catastrofală la prima vedere. Ne prezintă un sfârșit al lumii cu jale și cu tristețe. Așa cum spunea și acel Davenport. Însă, aș porni sau v-aș propune o întrebare. Pentru dumneavoastră, sfârșitul lumii este catastrofă sau împlinire? Ei, aici este o diferență. Pentru că unii, sau răspunsurile sunt două. Pentru un om credincios, răspunsul este, mă duc la Dumnezeu. Mă întâlnesc cu Dumnezeu. Toată viața m-am rugat, vie împărăția ta în Tatăl nostru. Deci este mare și frumoasă întâlnire cu Dumnezeu. De aceea se spune că creștinii buni, oamenii credincioși mor cu zâmbetul pe buze. Și pot să vă spun că am văzut asemenea exemple. Eu eram la București în anul 1988, eram capelan acolo și am fost chemat, în timpul comunismului, eram chemat la o călugăriță din Săboani, avea, nu mai era călugăriță, fusese interzisă, dar ea în casa ei, în garsoniera ei, a trăit o viață autentic creștină. Sigur că m-am dus și am făcut vinerea întâia cu ea mai multe săptămâni și la un moment dat, prin luna februarie, avea un cancer și trebuia să moară. M-a chemat pentru viatic și m-am dus acolo, mai erau doi nepoți de-ai săi, la care unul dintre ei, puțin supărătoare întrebare, care pe mine m-a deranjat foarte mult, a fost următoarea.
dar dumneavoastră acum în preajma morții mai puteți zâmbi. Era ultima zi din viață, dar murind de cancer, încă vorbea destul de binișor. La care ea știu că a răspuns așa: Valeriane, acum eu mă duc și mă întâlnesc cu Dumnezeu. Cred că au fost ultimele sale cuvinte. Admirabil! Pentru asemenea persoană, ca și pentru mine și pentru toți aș vrea să fie la fel, această întâlnire cu Dumnezeu nu va fi ca un hoț, ci va fi o adevărată împlinire a tuturor așteptărilor noastre. La această, să spunem, normalitate a gândirii creștine ne invită tocmai Adventul. Adventul ne trezește dintr-o somnolență. Vom auzi de multe ori în acest timp: treziți-vă, e ceasul de deșteptare, sculați-vă din somn și mai ales vegheați. Sunt niște cuvinte, la prima vedere, poate simple, dar ele ne trezesc la o realitate a divinului, a sacrului, a identității noastre creștine. Asta este Adventul. Pentru că poate mulți v-ați întrebat: a, începe Adventul și ce? Nu-i ca până acum? Da și nu. Noi ne continuăm cursul vieții noastre creștine, dar trebuie ceva schimbat. Trebuie ceva îmbunătățit. Trebuie ceva adus nou. Și noutatea, sigur, va veni la Crăciun, dar ochii noștri tot timpul trebuie îndreptați în acea direcție, spre Dumnezeu. Pe de altă parte, noi observăm adesea foarte multe întrebări. Oare când va fi sfârșitul lumii? Și mă uit la televizor sau în articole sau fel de fel de horoscoape, nu știu cum se spun, care pur și simplu vorbesc despre atunci va fi, se interpretează fel de fel de documente, de Nostradamus, nu știu care, ca să caute un răspuns când și cum. Ajută acest lucru la ceva? Nu cred, pentru că nu momentul este important, ci forma în care te găsește Dumnezeu. Foarte important. Și modul acesta este important pentru că de acel moment depinde veșnicia noastră. Și să mergem mai departe puțin cu imaginea pe care ne-o dă Iisus. Ne face o trimitere admirabilă la un moment al istoriei. E vorba de Noe. Noi știm toți istoria potopului, nu cred că e important. Dar Iisus Hristos ne-o aduce în față ca un fel de comparație, ca un fel de istorie la care noi ne-am putea raporta. Ce a făcut Noe deosebit? Nimic, la prima vedere. Era un om, ca toți ceilalți, însă, la un moment dat, are o idee. Vrea să se apere și este, cum se cheamă, prevăzător. Este omul înțelept. Când Dumnezeu îi spune că ai grijă, veghează, lucrează și fă-ți o arcă, el nu se retrage de la proiectul lui Dumnezeu. Nu spune cu neîncredere: ce e la potop? De ce să vină potopul? Când a mai fost potop? Cum să se întâmple așa ceva? Ori, aici este frumos. Noe este un colaborator al lui Dumnezeu. Dacă Noe îi spune, el face. Și arca sa, lucrarea sa, proiectul său îl va salva. Ceilalți oameni, ați văzut și dumneavoastră, sunt patru verbe. Mâncau, beau, se însurau, se măritau. Nimica rău până aici, nu? Ce făceau ceilalți oameni rău, reprobabil? Absolut nimic. Însă nu au fost veghetori. Nu s-au uitat spre proiectul lui Dumnezeu. Aici este totul. Și mă tem că și de multe ori și mulți creștini sunt luați de acest val al preocupărilor și nu mai sunt atenți la mesajul de veghere, de priveghere și de atenție față de Dumnezeu. Aici este diferența. Și aici este modul în care noi ne raportăm la Dumnezeu. Suntem de acord cu ce cere Dumnezeu de la noi sau nu? Asta e singura și simpla întrebare. Și aș încheia, deja timpul trece, aș încheia prin a spune că în fața lui Dumnezeu vegherea este foarte importantă. A veghea, ce înseamnă a veghea? Vegherea sunt trei moduri, dacă vreți. Mai întâi de toate este acela în care nu dormi. Stai treaz, dar nu faci nimic. Stai treaz și s-ar putea că stând prea mult treaz, îți lipsește somnul și nu mai ești bun de nimic. Dar nu la asta se referă. Mai este al doilea mod de a veghea,
acela al santinelei. Modul santinela este acea persoană care stă atentă și se uită departe, chiar și prin întuneric, se uită să nu vină dușmanul, se uită să apere ceea ce are el de apărat. Și cred că aceasta este importantă, această veghere, ca nu cumva asupra noastră să vină lucruri sau persoane sau evenimente care ne-ar tulbura și ne-ar strica modul nostru de a trăi în credință. Sunt atâtea și atâtea aspecte care ne bombardează, multe, care ne pot deruta, dacă vreți, de la credință. Chiar și numai o vorbă sau o privire a unui necreștin către tine s-ar putea să te dezechilibreze. Uite, s-a uitat și nu știu ce să fac acum. Tocmai de ce a veghea înseamnă să te uiți, să nu vină asupra ta cel rău sau cele rele. Și al treilea mod de a veghea este acela care aștepți. Dumneavoastră, să spunem că vi se anunță că va fi, veți avea un musafir de mare valoare, nu știu cine, oricine ar fi el. Să spunem că vine episcopul în casa dumneavoastră. Vi se anunță cu 3 săptămâni înainte. Acele 3 săptămâni sunt așa de frumoase încât căutați variante, ce să fac, cum să vorbesc, ce să-i prezint, unde să-l duc, ce să-i arăt, așa mai departe. Este această priveghere sau veghere a așteptării unui eveniment sau unei persoane. Acesta este maximum al frumosului în vegherea noastră. Și ca și creștini, când suntem în așteptarea unor lucruri frumoase, dispare teama, dispare frica, dispare angoasa. Și în privința aceasta termin cu cum am început. În cazul acesta, întâlnirea cu Dumnezeu poate fi negativă, poate fi dureroasă, poate fi tristă, dimpotrivă. Și noi suntem într-o așteptare acum a Adventului, mai ales spre Crăciun. Îl așteptăm pe Dumnezeu. Dacă așteptăm altceva, s-ar putea ca Adventul să fie o perioadă tristă. Nu știu ce să mai fac. Dar dacă suntem cu ochii îndreptați pe Hristos, atunci înseamnă că suntem într-o așteptare așa de frumoasă și pregătitoare din toate punctele de vedere. Și închei prin a întreba, dumneavoastră aveți o arcă? V-ați făcut o arcă? Faceți-vă o arcă, așa cum a făcut Noe. Într-o lume în care suntem, spuneam, bombardeați, poate nu de potop, dar de un potop de rele, trebuie să avem arca noastră. Arca, să spunem, care se cheamă credință. Arca pe care putem să o numim încredere în Dumnezeu. Arca pe care am putea să o numim milostivirea lui Dumnezeu. Dar cea mai frumoasă arcă este Maria. De ce? Pentru că ea este arca în care a stat însuși Iisus Hristos. Ea este arca frumoasă de aur în care încăpem toți. Ea este mama noastră. Și așa cum spunea Preasfințitul, să avem în acest an arca aceasta care se cheamă Maria. În sânul ei, sub mantia ei, în interiorul ei, sub ocrotirea ei, sub privirea ei, sub rugăciunile ei, dacă ne încadrăm noi ca într-o arcă, cu siguranță vom fi salvați. Maria să fie pentru noi arca salvatoare. Lăudați să fie Iisus Hristos! Celor prea iubiți, pentru a avea acea bucurie a așteptării, a liniște, a vegherii, pentru a avea o adevărată arcă ocrotitoare, cum a spus părintele Torcu Iosif la predică, acum venim noi cu
cu această formulă, cu acest act, cu această reînnoire continuă a credinței noastre și astăzi și în tot timpul acesta al Adventului, spunând: cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți veci, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer, șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătător, care de la Tatăl și de la Fiul Purcel, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică. Mărturisesc un botez spre iertarea păcatului. Aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Fraților prea iubiți, însuflețiți de credință, așteptăm cu bucurie venirea Domnului nostru Iisus Hristos, Mântuitorul mordorit. Să implorăm cu încredere, prin mijlocirea preacuratei Fecioare Maria Haru, pentru ca și noi și lumea întreagă să găsim bucuria în întâlnirea cu El, spunând: Doamne Iisuse Hristoase, învrednicește-ne ca prin rugăciune și pocăință să întâmpinăm cu pace și bucurie nașterea Ta preasfântă. Te rugăm, ascultă. Revarsă harul Tău asupra Sfântului nostru Părinte, Papa Francisc, asupra Episcopului nostru Petru, asupra Episcopului Auxiliar Aurel și asupra tuturor păstorilor Bisericii Tale, ca ei să ne călăuzească spre mântuirea adusă de Tine. Te rugăm, ascultă. Dăruiește-le conducătorilor de popoare dorințe de pace și ajută-i să le ducă la îndeplinire. Te rugăm, ascultă. Încălzește cu bucuria venirii Tale inimile celor bolnavi, sărmani și părăsiți și îndreaptă spre ei iubirea și grija credincioșilor Tăi. Te rugăm, ascultă. Dăruiește-ne harul ca așteptarea venirii Tale în slavă să fie pentru noi izvor de fapte bune și imbold spre sfințenie. Te rugăm, ascultă. Primește sufletele răposaților noștri în strălucirea luminii Tale. Te rugăm, ascultă. Te rugăm, Doamne, vino cu bunătate în ajutorul poporului care Te cheamă și împlăcărează-i râvna de a se pregăti să întâmpine venirea Ta, Tu care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin.
Dumnezeu, Doamne Dumnezeul nostru, rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, primește darurile pe care ți le aducem și pe care le avem de la bunătatea Ta, Tu care ne învrednicești astăzi să celebrăm aceste taine, fă-le pentru noi chezășia mântuirii veșnice, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Îi mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, prin Domnul nostru Iisus Hristos, El la întâia sa venire îmbrăcând neputința firii omenești, a împlinit-o rânduirea dintr-un început și ne-a deschis calea mântuirii veșnice, pentru că la a doua venire în strălucirea măririi sale să primim în cele din urmă în lumină deplină cele făgăduite pe care acum venind în credință îndrăznim să le așteptăm. De aceea cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile și cu toate cele cele oștirii cerești, cântăm imnul slavei tale zicând fără încetare.
cântești. Cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare adun poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să îi se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu milință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Că cel în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând patirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuirea Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, să oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău, harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, și cu toți sfinții, prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și episcopul nostru Petru, cu episcopul auxiliar Aurel, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce-i la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a purul de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău,
vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cer. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește de pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii tale, și binevoiește-ai dărui pacea și unirea după voința ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului. Doamne, ai întâi să mă aș spune numai un cuvânt. Thank you.
răpusnat cum de Maria Virgine. Vere passum immolatum in cruce promine. Hujus latus perforatum fluxit aqua et sanguine. Est nobis pregustatum mortis in examine. O Iesu dulcis, o să ne rugăm. Te rugăm, Doamne, ca tainele la care am luat parte să ne fie de folos, învățându-ne că în această viață trecătoare să iubim cele cerești și să când căutăm mereu cele ce dăinuie veșnic. Prin Hristos Domnul nostru. Din partea Părintelui Paroh vă aducem la cunoștință următoarele anunțuri. Acum, începând timpul binecuvântat al Adventului, sunteți invitați la mai multe rugăciuni și fapte bune. Aici, în catedrală, în fiecare dimineață și seara, la liturghie sau după liturghie, se va intona și se va cânta rugăciunea Îngerul Domnului, specifică acestui timp. La ieșirea din catedrală, tinerii vă pun la dispoziție coronițe de advenți, care, sigur, fiind vândute prin achiziția acestora și dumneavoastră, participați la proiecte, o mulțime de proiecte caritative de Crăciun. Joi, 1 decembrie, la ora 19, tinerii organizează o oră de adorație, fiind prima săptămână din luna decembrie. Și duminica viitoare va fi colectă specială pentru Caritas și pentru operele caritative ale bisericii. Dragile voastre, dați și iubiți credincioși, la sfârșitul acestei celebrări, această primă duminică de Advent, gândul nostru se îndreaptă în chip deosebit spre Preacurata Fecioară Maria, prin care Iisus a venit la noi, în care noi putem cu adevărat să-L întâlnim pe Iisus. Este dată încă să vedem partea sfântă, partea în care noi am intrat să facem parte din familia lui Dumnezeu. Iisus este această parte. Dar noi trebuie să știm că Iisus n-ar fi venit la noi dacă nu era Maria, aleasă de Dumnezeu, ea care să-L poarte în sânul ei, ea care să ne-L ofere, ea care să ne îmbucure cu această binecuvântare cerească cu Iisus, Mântuitorul nostru. Dar continuăm să admirăm milostivirea lui Dumnezeu, continuăm să vedem cum El ne-a iubit și ne iubește
și continuăm să facem cu Preacurata Fecioară Maria, care ne cheamă la Iisus. Prin ea, prin această poartă și această arcă, cum ne spunea Părintele Iosif. Aceea încredințăm Preacuratei Fecioare Maria, nu numai pregătirea noastră până la Crăciun, ci întregul an bisericesc pe care îl începem astăzi. Ea să ne facă să fim prednici și capabili să-L găsim pe Iisus, curia noastră. Ea să fie pentru noi ocrotitoarea noastră. Credințăm acum între Lui Dumnezeu, în mâinile Preacurate, Fecioare Maria, făcând acea rugăciune pe care a făcut-o episcopul nostru, martir, fericitul Anton. Așezând sub ocrotirea ei întreaga noastră dioceză, toate familiile noastre, pe toți cei dragi ai noștri, biserica noastră locală. Așadar, acum vom îngenunchea și vom încredința Maicii Domnului, inimii sale neprionite, biserica noastră locală. Sfințirea diocezei la inima neprionită a Mariei, căciune rostită în Catedrala din Iași la 22 august 1948 de către episcopul Anton Durcovici, care am reînnoit-o și altă dată. Și astăzi, în această primă duminică Adventului, la începutul anului bisericesc, o reînnoim din nou. Preasfântă Fecioară Marie, Maica lui Dumnezeu și Mama noastră prea iubitoare, Dioceza de Iași, aruncată la picioarele tale, se consfințește astăzi toată, în mod solemn, inimii tale neprionite, ca de acum înainte să domnești purul peste ea, Fecioară Preacurată, Maica Harului Dumnezeesc și Speranța Lumii, ascultă glasul copiilor tăi care te roagă, te strigă în ajutor către tine și primește închinarea noastră. Fii totdeauna în mijlocul nostru, cu harul ceresc și cu binecuvântările tale, bunătatea și ocrotirea ta de mamă. Fă ca în această dieceză să rămână mereu tare și nezdruncinată credința în Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt și în tine, neprionită și preacurată, precum și în Biserica Sfântă Catolică, împreună cu capul ei văzut, Sfântul Părinte Papa, urmașul lui Petru și locțuitorul lui Hristos pe pământ. Menține tu purul trează și aproape, sporește în sufletul credincioșilor nădejdea în bucuriile netrecătoare și veșnice. Văpaie inimii tale, aprinde în inimile noastre flacăra iubirii de Dumnezeu și a iubirii de oameni. Potolește cu puterea ta ura și vrajba dintre frați. Vino în ajutorul nostru ca să ne supunem cu răbdare creștinească la ostenelile muncii și la toate încercările vieții. Fii apărătoarea noastră în toate primejdiile și ispitele. Fii călăuza noastră ca să nu ne abatem nici când de la calea poruncilor lui Dumnezeu și ale Sfintei Biserici. Adu-ți aminte, Fecioară premilostivă, că din timpul străvechi, mai bine de 7 veacuri, în această eparhie a Moldovei, numele tău a fost proslăvit și invocat fără încetare. Generațiile și-au transmis un altia pe aceste meleaguri recunoștință pentru binefacerile tale și încrederea în bunătatea fără margini a inimii tale neprionite. Iar sus în cerul, sufletele nenumărate, care în timpul vieților pământești făceau parte din această eparhie, îți înalți acum cântece de slavă și de mulțumire pentru că prin tine au ajuns la mântuirea veșnică. Nu, mamă, nu este cu putință ca acum să-ți îndepărtezi ochii tăi cei milostivi de la noi, copiii tăi.
Știm prea bine că suntem nevrednici de acest nume glorios, din pricina păcatelor noastre și a jignirilor ce ți le-am adus prin ele. Dar la cine să alergăm pentru a dobândi iertare și har, dacă Tu ne vei respinge? Privește căința noastră sinceră și primește-ne din nou în rândul copiilor Tăi. Îndeoseb, inimă neprihănită a Mariei, Ți se dăruiesc și se consfințesc astăzi prin noi toți cei care se află în întregul cuprins al diecezei de Iași. Ți se consfințesc cu cernicii noștri preoți, săvârșitori ai tainilor sfinte, împreună cu tinerii leviți și elevi ai seminariilor noastre, precum și sufletele închinate Domnului și ție în viața călugărească. Ți se dăruiesc astăzi copiii nevinovați atât de scumpi în imitare de mamă. Ți se consfințește tineretul atât de primejduit de înșilăciunile și vicleșugurile Duhului Rău. Ți se încrezează și se consfințesc credincioșii care se află în puterea vârstei și gârboviți de ani. Toți ți se consfințesc ție în această zi, fiecare în parte și familiile lor, parochiile toate și eparhia noastră întreagă, în frunte cu episcopul său. Primește, Fecioară Preasfântă, rugile și suferințele noastre drept ispășire pentru întoarcerea păcătoșilor, a fraților noștri rătăciți, care atât de mult, prin fără de legile lor, rănesc inima neprinită a lui Iisus și inima ta de mamă. Iartă-i, mamă îndurătoare, că nu știu ce fac. Du-i și pe ei la limanul mântuirii. Dobândește-le lor și nouă tuturor, prin bunătatea ta, harul, ca într-o zi să fim cu toți în cer împreună cu tine, pentru a cânta milostivirile inimii tale neprihănite și a proslăvi la oaltă bunătatea trăimii preasfinte, care prin inima ta de mamă a binevoit să ne scape de osânda iadului, să ne ducă la mântuire. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de... Inima neprinită a Mariei, cu bunul Iisus să ne binecuvânteze. Domnul să fie cu voi. Să fie numele Domnului binecuvântat. Ajutorul nostru este în numele Domnului. În mijlocirea preacurate Fecioare Maria, să vă binecuvânteze pe voi atotputernicul și veșnicul Dumnezeu Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace.